Dăm ascultare cuvântului lui Dumnezeu pe care îl găsim scris la 1 Cronici. 1 Carte a Cronicilor, la capitolul 29. Împăratul David a zis întregii adunări: fiul meu Solomon, singurul pe care l-a ales Dumnezeu, este tânăr și plăpând. Și lucrarea este însemnată, căci casa aceasta nu este pentru un om, ci este pentru Domnul Dumnezeu. Mi-am întrebuințat toate puterile să pregătesc pentru casa Dumnezeului meu aur pentru ceea ce trebuie să fie de aur, argint pentru ceea ce trebuie să fie de argint, aramă pentru ceea ce trebuie să fie de aramă, fier pentru ceea ce trebuie să fie de fier și lemn pentru ceea ce trebuie să fie de lemn. Pietre de onix și pietre scumpe de legat, pietre strălucitoare și de felurite culori, tot felul de pietre scumpe și marmură albă, multă. Mai mult, în dragostea mea pentru casa Dumnezeului meu, dau casei Dumnezeului meu aurul și argintul pe care l-am, afară de tot ce am pregătit pentru casa Sfântului Locaș. 3.000 de talanți de aur de ofir și 7.000 de talanți de argint curățat pentru îmbrăcarea pereților clădirilor. Aurul pentru ceea ce trebuie să fie de aur și argintul pentru ceea ce trebuie să fie de argint și pentru toate lucrările pe care le vor face lucrătorii. Cine vrea să-și mai aducă de bunăvoie astăzi darurile înaintea Domnului. Căpetenile caselor împărătești, căpetenile semințiilor lui Israel, căpetenile peste mii și peste sute și îngrijitorii averii împăratului au adus daruri de bunăvoie. Au dat pentru slujba casei lui Dumnezeu 5.000 de talanți de aur, 10.000 de darici, 10.000 de talanți de argint, 18.000 de talanți de aramă și 100.000 de talanți de fier. Cei ce aveau pietre scumpe le-au dat pentru vesteria casei Domnului în mâinile lui Jehiel, Gershonitul. Poporul s-a bucurat de darurile lor de bunăvoie, căci le dădeau cu dragă inimă Domnului. Și împăratul David, de asemenea, s-a bucurat mult. David a binecuvântat pe Domnul în fața întregii adunări. El a zis: binecuvântat să fii Tu din veac în veac, Doamne Dumnezeul părintelui nostru Israel. A Ta este, Doamne, mărirea, puterea și măreția, veșnicia și slava, căci tot ce este în cer și pe pământ este al Tău. A Ta, Doamne, este domnia, căci Tu te înalți ca un stăpân mai presus de orice. De la Tine vine bogăția și slava. Tu stăpânești peste tot. În mâna Ta este tăria și puterea și mâna Ta poate să mărească și să întărească toate lucrurile. Acum, Dumnezeul nostru, Te lăudăm și preamărim numele Tău cel sfânt, cel slăvit. Căci ce sunt eu și ce este poporul meu ca să putem să-ți aducem daruri de bunăvoie? Totul vine de la Tine și din mâna Ta primim ce îți aducem. Înaintea Ta, noi suntem niște străini și locuitori, ca toți părinții noștri. Zilele noastre pe pământ sunt ca umbra și fără nicio nădejde. Doamne, Dumnezeul nostru, din mâna Ta vin toate aceste bogății pe care le-am pregătit ca să-ți zidim o casă Ție, numelui Tău celui sfânt, și ale Tale sunt toate. Știu, Dumnezeule, că Tu cercetezi inima și că iubești curăția de inimă, de aceea ți-am adus toate aceste daruri.
de bunăvoie în curăția inimii mele și am văzut acum cu bucurie pe poporul tău care se află aici, aducându-ți de bunăvoie darurile lui. Doamne, Dumnezeul părinților noștri, Avram, Isaac și Israel, ține întotdeauna în inima poporului tău aceste porniri și aceste gânduri și întărește inima în tine. Dă fiului meu Solomon o inimă bună ca să păzească poruncile tale, învățăturile tale și legile tale, ca să împlinească toate aceste lucruri și să zidească el casa pentru care am făcut pregătiri. Amin. Doamne, și noi vrem să zidim o casă, de aceea astăzi aici acum îți dăruim inima noastră, pe care vrem ca Tu să o locuiești, să o curățești, să o sfințești și Tu să domnești în ea, în așa fel încât din inima noastră să curgă râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Binecuvintează-ne și ajută-ne la aceasta. Amin. Luați loc, vă rog. Testamentul lui David. Acesta este al 9-lea și ultimul studiu despre David, omul după inima lui Dumnezeu. David a condus pe Israel cu credincioșie timp de 40 de ani. El a fost un războinic viteaz, un închinător veritabil, un poet și cântăreț talentat, un rege și un strateg bun, dar nu numai atât, și un prieten credincios. Dacă Avram a fost întemeietorul seminției Israel, sub Moise a devenit un popor liber, ei bine, prin David, poporul Israel se formează ca stat centralizat. David a marcat începutul unei ere, epoca de aur a istoriei lui Israel, dar și sfârșitul unei ere, pentru că nimeni după el nu s-a mai ridicat la înălțimea lui. David, deci, marchează sfârșitul unei ere fără precedent în analele istoriei. Solomon, fiul lui David, cu toată mărirea lui, nu s-a ridicat la statura tatălui lui. Toți împărații lui Israel care au venit după David au fost măsurați, etalați de Dumnezeu după modelul lui David. De exemplu, Dumnezeu spune: n-ai fost ca robul meu David, care a păzit poruncile mele și a umblat după mine din toată inima lui, nefăcând decât ce este drept înaintea mea. 1 Regi 14:8. Sau, alt exemplu din cuvântul lui Dumnezeu: el a făcut ce este plăcut înaintea Domnului, întocmai cum făcuse tatăl său David. 1 Regi 18:3. În Noul Testament, în Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 13, versetul 36, Apostolul Pavel afirmă că David a slujit celor din generația lui după planul lui Dumnezeu și a murit și a fost îngropat lângă părinții lui. Dumnezeu și-a avut oamenii lui în fiecare generație. Profetul Ilie credea că el a rămas singur pentru Dumnezeu. Pe vremea apostaziei și pe vremea idolatriei lui Ahab.
Dar Dumnezeu vine și îl asigură. Am 7.000 de bărbați care nu și-au plecat genunchii înaintea lui Baal. Întotdeauna Dumnezeu și-a păstrat o rămășiță de slujitori ai Lui și aceasta prin har. Atunci când slujești cu credincioșie generației tale, atunci tu slujești și generațiilor viitoare. Cuvântul lui Dumnezeu spune, cine face voia lui Dumnezeu rămâne în veac. 1 Ioan, capitolul 2, versetul 17. Multe generații după David, Iosia, băiețașul rege, la vârsta de 16 ani, spune cuvântul lui Dumnezeu că a început să caute pe Dumnezeul tatălui lui David. Pe cine să caute? Pe Dumnezeul tatălui lui. Pe Dumnezeul lui David. Dumnezeul pe care David l-a slujit. Și acum Iosia vroia să-l slujească și el la rândul lui. În timpul generației lui. David a lăsat după el un testament. A legacy. Un testament bun, bogat pentru generațiile viitoare. Testamentul lui David a fost în primul rând pentru fiul lui Solomon, succesorul lui pe tron. Apoi testamentul lui David a fost pentru poporul Israel, poporul peste care a domnit David. Și sigur, testamentul lui David a fost și este pentru Biserica Nou-Testamentală, care avea să vină mai târziu la pogorârea Duhului Sfânt. Atunci a fost inaugurarea bisericii. Care este testamentul lui David? În primul rând, David, ca om al lui Dumnezeu, a lăsat un model de viață. În al doilea rând, David a lăsat materiale și planuri pentru zidirea templului, așa cum noi am citit din cuvântul lui Dumnezeu. În al treilea rând, David a lăsat psalmi, cântări, poezii, instrumente muzicale chiar, pentru închinare. În al patrulea rând, David a lăsat un cor imens de 288 de persoane la templu, templul din Ierusalim. În al cincilea rând, David a organizat poporul lui Dumnezeu, plasând peste popor lideri civili, militari, religioși. Iată testamentul lui David pentru posteritate. Un testament spiritual și în același timp un testament material. În primul rând, David, ca om al lui Dumnezeu, ne-a lăsat un model de viață. Din punct de vedere spiritual, David ne-a lăsat un model al umblării cu Dumnezeu. Așa cum a umblat David cu Dumnezeu, așa trebuie să umblăm și noi. David mai întâi s-a predat lui Dumnezeu și apoi a fost devotat Domnului cu toată inima lui. Despre cei trei mari împărați ai lui Israel se spune: Saul, no heart; Solomon, half heart; David, whole heart, full heart. Și aceasta trebuie să facem și noi. Orice slujbă pentru Dumnezeu din partea noastră trebuie să înceapă cu predarea noastră totală pe altarul lui Dumnezeu. Dumnezeu vrea ca noi să fim jertfe vii pe altarul lui, în așa fel încât El să se folosească de noi.
să binecuvinteze și pe alții prin noi. Dumnezeu nu vrea jumătăți de măsură, ci Dumnezeu ne vrea pe fiecare în parte, în întregime, pentru El. Nu așa cu inima împărțită, ci cu toată inima, așa cum a fost David. Apoi David a fost credincios lui Dumnezeu, ascultând de cuvântul lui Dumnezeu. Și sigur, făcând voia lui. Voia lui Dumnezeu pentru David era scumpă. Era un lucru de preț la care el ținea foarte mult. De exemplu, atunci când Dumnezeu îi spune lui David, nu tu îmi zidești casa, templul, pentru că tu ai purtat multe războaie și ai vărsat sânge. Fiul tău după tine, Solomon, el îmi va zidi templul. Atunci, David ce a făcut? S-a supus, a înțeles, a acceptat voia lui Dumnezeu pentru el și a făcut alte lucruri pe care i le-a arătat Dumnezeu. Tu ce faci atunci când Dumnezeu îți spune nu la rugăciunea ta? Faci ce a făcut David? Te supui? Accepți voia lui Dumnezeu? Primești voia lui Dumnezeu pentru tine? Sau te răzvrătești? Te faci rebel? David l-a iubit pe Dumnezeu. Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea, declară el lui Dumnezeu în Psalmul 18, versetul 1. Și în alt psalm afirmă, iubesc pe Domnul care ascultă glasul meu, cererile mele. Psalmul 116, versetul 1. David l-a iubit pe Dumnezeu cu o dragoste practică, prin devotamentul lui și, sigur, dovedind ascultare. Vă amintiți de cuvintele Domnului Iisus care spune, dacă mă iubiți, veți păzi cuvântul meu. Ei bine, David a dat dovadă de ascultare, de dragostea practică pentru Domnul lui. Iubit de Dumnezeu, David răspunde și el dragostei divine și iubește la rândul lui. Pe cine iubește? Iubește pe Domnul și apoi iubește creatura mâinilor lui Dumnezeu. Pe frații lui, pe semenii lui. Și așa trebuie să facem și noi. David a fost ales, chemat, trimis, binecuvântat, folosit de Dumnezeu, dar sigur, asta nu înseamnă că el a fost perfect. Nu. David a fost supus acelorași slăbiciuni ca și noi. El a avut căderi, perioade de eclipsă, greșeli în viața lui. Dar David a știut de fiecare dată să se apropie de Dumnezeu prin credință, să primească iertarea din mâna lui și să fie iarăși ridicat de Dumnezeu. Inima lui David bătea la fel ca inima lui Dumnezeu, nu pentru că era perfect, ci pentru că era devotat. Era predat întru totul Domnului. David avea o pasiune mare, care întrecea toate celelalte pasiuni ale lui. Și anume, dorința să-L cunoască pe Dumnezeu. Să-L asculte pe Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu îi vorbea. Tot așa trebuie să fie și cu noi. A fi sfânt nu înseamnă fără păcat. Pentru că nimeni dintre noi nu este desăvârșit. A fi sfânt înseamnă pus deoparte pentru Dumnezeu. Adică consacrat pentru El.
predat lui în întregime. Și atunci Dumnezeu care lucrează în noi poate să lucreze și prin noi. David i-a lăsat un testament fiului său Solomon. Și urmăriți împreună cu mine cuvântul lui Dumnezeu. Ultimele cuvinte ale lui David pentru fiul lui Solomon. Iată ce îi spune el. Cunoaște pe Domnul, 3 lucruri. Cunoaște pe Domnul, slujește-L pe Domnul și caută-L pe Domnul. Nu poți să slujești pe cineva care nu cunoști. Nu poți să iubești pe cineva care nu cunoști. De aceea, primul îndemn este acesta. Cunoaște-L pe Domnul. Și ca să-L întâlnești, iubitul meu, trebuie să ai o întâlnire personală cu El. Aceasta este cea mai minunată experiență pe care poate să o aibă un muritor. Să te întâlnești cu Dumnezeu, cu Creatorul tău, să stai înaintea Lui și să vorbești cu El. El să-ți vorbească, tu să asculți. Și apoi tu să-i vorbești prin rugăciune și El să te asculte. Și astfel să ai o legătură de viață, să ai un dialog viu cu Dumnezeul care te-a creat, te iubește și are un plan binecuvântat cu viața ta. Apoi, după ce l-ai cunoscut, zice, slujește-L. De multe ori noi venim înaintea lui Dumnezeu și zicem, Doamne, dă-mi, Doamne, fă-mi, Doamne, drege-mi asta, fă-mi asta. Să știți că Dumnezeu nu este slujitorul nostru. Noi trebuie să fim slujitorii Lui. Nu poți să-L încadrezi pe Dumnezeu într-un box, să-L limitezi și Dumnezeu să facă ca tine. De aceea Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu, ne-a lăsat model de rugăciune atunci când s-a rugat, facă-se voia ta. Chiar dacă e greu pentru noi, chiar dacă nu-ți convine, sunt lucruri pe care le acceptăm mai greu în viață. Dar pe toate trebuie să le primim ca din mâna lui Dumnezeu. Și aceasta înseamnă evlavie. Aceasta înseamnă evlavie. Cunoaște-L pe Domnul, slujește-L pe Domnul, spune David lui Solomon, și îi lasă cu limbă de moarte lucrul acesta. Apoi, caută-L pe Domnul. Cum vine asta? Atunci când te vezi rătăcit, atunci când ți se pare că te-ai abătut de la calea dreaptă, atunci când ești confuz și nu știi ce să faci, cel mai înțelept este caută-L pe Domnul. Întreabă-L pe El ce să faci. Nu te lua după mintea ta, după pornirile tale firești. Și înainte să asculți la sfatul celorlalți de lângă tine, ascultă-L pe Dumnezeu, caută-L pe El și El te va călăuzi. Cunoaște pe Domnul, slujește pe Domnul și caută-L pe Domnul. Și toate acestea cu o inimă sinceră și cu o motivație bună. De ce? Pentru că Dumnezeu ne cunoaște. Dumnezeu cunoaște gândurile noastre. El știe când stăm jos și când mergem. Și de departe ne pătrunde gândurile. Nimeni nu știe ce gândești. Dumnezeu știe însă ce gândești tu. De aceea trebuie să facem higienă și în gândurile noastre. Pentru că un gând naște o vorbă. Apoi devine un obicei. Și sigur, o practică de viață. Iată ce a lăsat David fiului său Solomon. Un testament bun. Voi care sunteți părinți, ce sfaturi, ce învățături dați voi copiilor voștri? Ce primesc copiii noștri de la noi? Ce zestre le dăm noi copiilor noștri? Le dăm numai lucruri materiale? Pe acestea le vor pierde. Le dăm educație spirituală din cuvântul lui Dumnezeu? Aceasta le va rămâne, pentru că nimeni nu poate să le ia. Cuvântul lui Dumnezeu pe care tu îl semeni, îl plantezi în inima copilului tău și încă de mic. Apoi David îi lasă fiului său materialele
necesare și planurile chiar ale casei Domnului, ale templului din Ierusalim. De unde le avea David? Le primise de la Domnul. Le strânsese, le adunase toată viața lui cu grijă și acum le transmitea mai departe fiului lui Solomon, ca să construiască templul lui Dumnezeu. Să construiască templul lui Dumnezeu, acesta a fost visul vieții lui David. Dar Dumnezeu nu l-a lăsat. Atunci ce a făcut el? A stat cu mâinile în sân? Nu. Ci a pregătit pentru fiul lui mai dinainte. A pregătit pentru lucrarea aceasta mai dinainte materialele, planurile și tot ce avea Solomon nevoie ca să construiască templul. Ai și tu un vis? Ai și tu un proiect de viitor? Vrei să faci și tu ceva pentru Domnul? Ceva care să rămână pentru posteritate, pentru eternitate? Atunci involvează-ți copiii, investește în ei, lasă-le un testament spiritual. Și sigur, fă și tu ce poți. Și lasă-le lor să termine ce ai început tu. Cu privire la conducerea poporului, David îi amintește lui Solomon de credincioșia lui Dumnezeu. Și spune el așa de frumos: cel ce m-a ținut pe mine, poate să te țină și pe tine pe tron, pe scaunul de domnie al lui Israel. Și David încheie cu o rugăciune. Noi am citit aici în Cuvântul lui Dumnezeu rugăciunea lui David. David încheie cu această rugăciune frumoasă, o rugăciune de laudă și mulțumire la adresa lui Dumnezeu. În rugăciunea aceasta David uită de oameni, uită de tot. Se concentrează numai asupra lui Dumnezeu și înainte ca să ceară ceva, laudă pe Domnul și îi mulțumește pentru ce a făcut Domnul pentru el. În adevăr, închinarea adevărată izvorește dintr-o inimă care îl cunoaște pe Domnul. Cine este El, mai întâi, pentru mine, și ce a făcut El pentru mine, în al doilea rând. Aceasta mă determină pe mine la închinare. David încheie aici cu o rugăciune foarte frumoasă de laudă și de mulțumire la adresa lui Dumnezeu. Și apoi el se roagă în final pentru fiul lui Solomon, cere pricepere și Dumnezeu a dat pricepere din belșugul lui Solomon. Știți istoria. Și apoi David se roagă pentru poporul Domnului și cere pentru ei ce? O inimă deschisă. O inimă deschisă pentru Domnul. Tu când te-ai rugat ultima dată pentru copilul tău? Când ți-ai încredințat odrasla copilul în mâna bună a Domnului? De ce? Pentru ca el să-l păzească, să-l binecuvinteze, să-l călăuzească în viață. Ultimele cuvinte ale lui David sunt o rugăciune. Ce frumos! Sfârșitul vieții lui David ne prezintă ce fel de om era el. Din ce material era el croit. Înțelegeți? El era un ziditor, un dăruitor, un închinător, un om al rugăciunii. Ca și Domnul Iisus, David își sfârșește viața printr-o rugăciune.
Ultima ofrandă a lui David sunt însemnate cantități de aur și argint și acestea din fondurile sale personale. Afară, pe deasupra de ce a dat el, de ce a strâns el pentru casa Domnului, pentru zidirea templului. Și în felul acesta David este o pildă bună de dărnicie, de generozitate pentru poporul Domnului. David, în final, lasă un testament bisericii. Nou. Noi cei de astăzi, în secolul 21, noi care suntem prezenți aici, noi avem psalmii. Știe cineva câți psalmi avem? 150 de psalmi. Și majoritatea acestor psalmi sunt scriși de David. Noi avem psalmii aceștia ca un testament, ca o zestre pe care David ni le-a lăsat și ei sunt plini de experiențele minunate pe care el le-a avut cu Dumnezeu. Și psalmii aceștia noi îi studiem și învățăm cuvântul lui Dumnezeu întregit de David. De asemenea, noi cântăm cântările compuse de David acum aproape 3000 de ani. V-ați gândit vreodată la lucrul acesta? Dar nu numai atât. Noi cântăm astăzi pentru că David a lăsat așa. Pentru că el ne-a lăsat testamentul acesta. Să cântăm și în felul acesta să ne închinăm Domnului. Să cântăm și să-L slăvim pe El prin cântările noastre. Mai mult decât atât, noi avem cor astăzi, încă nu avem cor aici, dar avem o grupă de închinare, slavă Domnului pentru aceasta. Dar vorbesc așa la modul general, noi avem cor astăzi pentru că David a lăsat așa. Tradiția corului nu este de la comuniști, ci este de la David. Închinarea noastră provine de la David. Nu pentru că ne-a învățat comuniștii să cântăm la cor. Ei formau coruri din pionieri și în felul acesta voiau ca oamenii să le aducă slavă. Și numai Dumnezeu merită slavă. David a primit instrucțiuni speciale din partea Domnului cu privire la închinare. Știai că nu poți să te închini oricum? Există o formă de închinare. Există un stil pe care îl găsești numai în cuvântul lui Dumnezeu. Astfel, însuși Solomon, ca și Moise și David, ei zidesc templul și se închină în templul, cum? După modelul arătat de Dumnezeu. Nu așa la întâmplare. Vă imaginați dumneavoastră un cor imens de 288 de persoane? Și pe lângă corul acesta, o orchestră mare cu instrumente muzicale, cu alăute, cu harfe, trâmbițe, timpane, instrumente cu coarde. Și toți aceștia unindu-se și cântând laudă Domnului. Ce mai frumos decât așa? Vreți să vă spun un secret? Și în cer o să găsim cor. Acolo va fi un cor format din toate națiunile pământului. O gloată mare pe care nu poți să o numeri. Și vom cânta slavă și laudă mielului care ne-a răscumpărat. Și David spune într-un psalm, tot ce are suflare să laude pe Domnul. Frați și surori, aceasta este închinarea adevărată. O închinare organizată, plănuită dinainte, premeditată. Nu poți să vii înaintea Domnului cu orice. Tot David spune, nu voi aduce înaintea Domnului daruri care să nu mă coste nimic.
Și e vorba numai de prețul de aur cu care să plătești darurile acestea, să le cumperi. Dar e vorba de prețul consacrării tale, a disciplinei tale față de Dumnezeu, a transpirației tale și a muncii tale înainte să fii inspirat de Dumnezeu. Sau după ce ai fost inspirat de Dumnezeu. Imaginați-vă corul acesta imens și orchestra aceasta imensă. Și printre oamenii aceștia care erau experți în muzică, spune cuvântul că exista la templul din Ierusalim 24 de grupe de închinători. Și fiecare grupă avea 12 slujitori. Și ei slujeau cum? Se închina la templu, fiecare la rândul cetei lui, fiecare la rândul grupului lui. Era o listă cu grupele de închinare. Și în ziua Domnului ei erau acolo și prin Duhul se închinau. Citiți, vă rog, acasă, când aveți timp, 1 Cronici, capitolul 25, și veți vedea că între acești 288 de cântăreți sau muzicieni sau închinători, cum vreți să le spuneți, care erau împărțiți în 24 de grupe, a câte 12 membri fiecare, printre oamenii aceștia erau 3 mari categorii de oameni, și anume maestri, învățători, adică profesori care predau muzică, și ucenici, adică începători. Și aceasta, afară de preoți și leviți, care și ei erau organizați în 24 de grupuri. Și fiecare slujea Domnului la grupa lui. Pe deasupra, spune cuvântul lui Dumnezeu că erau 62 de ușieri. Eu am mai spus și repet și astăzi, o biserică fără ușieri este ca un sat fără câini. Este mare lucru să ai un ușier, un slujitor acolo la ușă, care să te privească cu zâmbetul mare până aici la urechi, să-ți întindă o mână caldă, să zică, bine ai venit, unde vrei să stai? Mai în față, mai în spate? Hai că te duc eu acolo. La templul din Ierusalim existau 62 de ușieri și pe lângă aceștia, spune cuvântul, mulți vistiernici, adică ispravnici, administratori. Și fiecare îl slujea pe Dumnezeu cu darul lui și la rândul grupei lui, atunci când îi venea rândul la slujbă. Iată pe scurt ce testament avem noi de la David. Iată ce ne-a lăsat nouă David. Și acum, sigur, trebuie să ne întrebăm fiecare. Care este testamentul tău? Ce testament lași tu copiilor tăi? Ce influență, ce impact, ce zestre spirituală, ce moștenire lași tu în urma ta? Și mai mult decât atât, ce faci tu pentru Domnul și pentru casa Lui? Ați auzit, ne-a uimit când am citit. Atâtea bogății a adus poporul Domnului la casa Domnului. De ce? Pentru Domnul. Pentru Domnul. Ca să-L slujească pe El. Noi ce facem pentru Domnul și pentru casa Lui, în așa fel încât să rămână pentru veșnicie? După plecarea ta de pe pământul acesta, ce lași tu în urma ta pentru poporul Domnului și pentru casa Domnului? Și mai mult decât atât, ce vrei tu ca oamenii să-și amintească de tine? A fost un om bogat? Au mai fost și alții. A fost un om bun? Nimeni nu este bun decât Dumnezeu. A fost un om credincios? Bine, dar în ce a stat credincioșia ta? Numai așa că vii la biserică? Ăsta e doar primul pas. Cea mai mare minune pe care poate să o facă Dumnezeu în ziua de astăzi este
să te transforme pe tine din spectator în slujitor. Eu aș vrea ca despre mine să se zică, iată un om care l-a cunoscut pe Domnul. Ba chiar m-a învățat și pe mine să-L cunosc. Frați și surori, iubiții mei ascultători, să lăsăm și noi un testament bun, așa cum a lăsat David. Pentru cei care vin după noi, generațiile viitoare, să lăsăm un testament bun pentru Biserica Domnului, pentru poporul Domnului, pentru casa Domnului și pentru toți care au nevoie. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin.